Indiscutabil una dintre ieșirile mele preferate. Și domnul Adrian cu X mereu. Hai Adrian, dă-i! Hai Titi! Jarpă top, hei! Bine, mă! Dai, Neluțu, dai! Acum dă-n față! Acum dă-n față! Dai! Bun! Nu facem extreme astăzi, doar așa, relaxare pe ATV într-o altă zonă decât în zona noastră de trasee. Oricum frumoasă zona de munte și câteodată e bine să mai ieșim din bârlogul nostru. Super bun și aerul și astăzi o soare frumos. Acum adventure, drept în jos pe pădure. Pe aici nu mai fost numai urșii și căprioarele și gazelele alea africane. Oi, dicule, exact pe o ciotă faină ești. Stai că după aia... Greu să virez autobuzul pe aici. Stai, Adi! Mama ta! Mama. Da, și mi-am rupt și overfenderul și o să-l și dau jos. Discovery!
E cabrio! Acolo, în pădure sus. Nu, acolo l-am lăsat. L-am aruncat, mă. L-am rupt și l-am aruncat. Mă, de la lățime m-a incomodat. Dar nu, aici ai banii. Aia e! Este loc bonioasă, sau pe aici. Vezi că închepă cu el? Da. Aia e tati, dă-i tare! Călin, dă mai în spate, îți dai cu bolovanul în cap. Sau pe aici. Ești pe aici, Călin? Hai, beța și pe leu. Nu poți facă! Nici pe aici nu se poate trece. Aia e, tati. Se încare mai bine. Ne și Radu.
treabă, băieții! Hai, băieții! Hai, hai! Și domnul Adrian cu XMR-ul. Hai, Adrian, dă-i! Hai, hai, boss! Oi, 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 oi! Înnebunește! În principiu, dacă mă intra băieții, trebuie să intru și eu. Să vedem cum se conformează Outlanderul lung pe... Ai, pura mătii. Hopa! S-a dus și oglinda. Până aici a fost. Eu când am făcut era palmic. Până aici a fost. Acum apar de aici. Să vedem pe unde trece. Ia, pe aici poți trece. Nu, la mine trebuie trase acolo, altă trase. Nu pot trase. Dicule? Da. Ia. Ia pe acolo, ia și stânga imediat, acolo e mai larg un pic. Ninja! Ca ninja cu fum am apărut aici. Stai așa, Dicule, stai! Stai, Călin, că e pe ăsta. Stai așa.
Eu tind să cred că foarte mari șanse de reușită. Aici nu prea sunt. Dai, pe acolo și stânga. Bă, pe acolo, bă, Dani, pe acolo. Acolo, acolo, rupe-l acum. Hai că ești pe el, dai drumul că scapă. Urât aici cu ciotă. Hop, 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 hop. Dai, dai, Neluțu, dai. Amudă în spate. Adventure! Dă-i tare! Așa, așa, mai bine, virează-l. Bun, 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 bun. Adi, hai încoace! Hai încoace, așa un pic. Bine, mă! Nici nu mă gândeam că-ți merge din prima. Eu nu încap aici, mă duc să-mi iau să vin rotă. Haide, puii mei, bă, Neluțu, ai, ai, ai. Acum dă-n față. Acum dă-n față. Dai, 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 bun. Titi, bă, ăsta e, că s-am pe culo. Ăsta e el și să pice jos. De când să ocolim 100 de metri. Ce? Dar pe rup tot aici, mă. Vin pe drum, da. Dar pe după ce să-l bag Gabi? Hai, Titi! Jar pe tobe! Bine, mă! Ha? Acolo! În stație! Da, vin pe drum, nu mă... După ce... Că te-ai rămas fără benzină. Nu, că e amui păstă jumătate, 2 litri. De când ai alimentat, Dicule? De când ai alimentat? E 2 săptămâni. Minim. N-ați vadă. Aia e, tati. No, acolo e fain.
oh my god, domnul, dar ce e aici? Au viață! Na bun, cu asta mă duc să-mi iau și eu autobuzul, că eu n-am ce să mă bag cu el pe aici, tot îl nenorocesc. Mamă, grav aici tare. Ce pe unde pot să cobor aici la băieți? Tare, tati, dă-i gas! Bine că aici am lăsat jumătate în carene. Hai, Gabrielu! Nadia! 10 pe linie! Bravo! Hai, Adrian. Hai să vedem. O aplecătură. Hai, da, cu botul de la cască. Bravo. Nu se lasă. Ai. Indiscutabil una dintre ieșirile mele preferate. Fiecare abordează în felul lui. Da, ne place.